Hello, hello, hello. Hello. Yes, Livia, if you can unmute your mic, that's it. Good. Am promis că o să cânt. Mm. Oh, Nu vrei, Ana? no, Happy birthday, Anna. Happy thank birthday. you. Thank you very much. I wish you all the best to you and your family. Thank you too. Mhm. I wish you too. Thank you. How old are you today? Oh, I um, I have I'm 56 years old. 56. Mhm. I don't know how old I am. Woman always don't know how old. Yes. 56? Oh, no, no, no. Yes, I don't know how old I am. Mhm. 46, 46. Yes, 46. Mhm. Okay. My husband have Mhm. had has no are no. My husband I think, my husband el Mhm. este el Mhm. are. Mhm. Mhm. Mm, Okay, so tell me about you. I'm Okay. 46 Aha. years old. Ok. Te uiți pe chart? Te uiți la Yes, arăt? Deci, yes. I'm 46 years and my husband and he is, nu-l văd pe is acolo. He is 50, one, 51 years old. mhm, mhm. Oprește-te după număr, nu mai adăuga nimic după. Okay, 51. Deci, I'm 46 and my husband is 51. aha, mai legat. I'm 46 and my husband is 51. Mhm. Și acum începe cu el. My husband is 51 and I'm 46. Ok. Și acum formulează întrebare pentru Livia și soțul ei.
how old are you? Mhm. And you and your husband. And how old are uh, uh, how old is your husband? Așa. Din nou? How old are you? And how old is your husband? Good. I'm 48 and my husband is 50, 52. 52. Mhm. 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 Ok. Ana, din nou? I'm 46 and my husband is 51. Okay. And now about Livia. Livia is 48 and her husband is 52. Livia? I'm 48 and my husband is 52 and Anna is 46 and her husband is 51. 51. Okay. What's the age difference here? 5 Okay. years. 5 years. And here? 4. 4 years. Okay. So, how do you formulate with this? There are 5 years between Anna's age and her husband's age. Yeah, that's a good option. Okay. Another way? Another idea? Anna is younger with it's younger than Anna is 4 years Uh, younger. 5 years younger than her husband. Okay. Anna is 5 years younger than her husband. Și acum începe cu soțul. Anna's husband is 5 years older than her. Ana? Livia is 4 years old than her husband. Who, no, 4 years younger than her husband, and her husband is 4 years old than Livia. Lipsește ceva. Then older. Așa. Okay, again. Her husband is 4
years older than Livia. Mhm. Two. I'm 2 years younger than Livia. Mai legat? I'm 2 years younger than Livia. Mai legat. I'm 2 years younger than Livia. Mhm. And? And my husband is 1 year younger than her husband. Mhm. Livia, începe cu al tău? My husband is 1 year older than her husband, Uh-huh. And? and I am 2 years older than Ana. Mhm. Mhm. Ok. Ana, aceeași întrebare despre așa. What Mm-mm. Ok. Întreabă din nou pe Livia. asta încercam să-mi aduc aminte. How old are you? Ok. How old are you? How old are your children? Mhm. Mhm. Mai leagă. Mai How leagă. old? How old are your children? How Mai old leagă. are your children? Acum. Mhm. My daughter is 25 years, is 25, and my son is 15. Ok. Mhm. Ok. Return the question, Livia. How old are your children? Your children? My daughter is 13 and my son is 11. Mhm. Okay. So what can you say? My daughter is 12 years younger than Livia's daughter. And my son is 3 years old, younger, 3 years younger than her son. Mhm. It's correct, but not true. So look here. Four. Mhm. Yes. Okay, so go No, again, my son. it's not so good. My daughter is 12 years younger than her daughter, Mhm. and my son is 4 years younger than Livia's son. Yes. Mhm. Mhm. Livia, another idea with this. Do it like this. My daughter is 14 years older than Anna's son, and
her daughter is 2 years younger than my son. Mhm. Good. Livia. When or when So, one, da, că nu m-am prins. When are your daughter born? no. So, When your sorry, not this one, this one. When her daughter was born. When her daughter was born, my daughter, da, diferența. Mhm. When has daughter, my daughter is 12, 12, is 12. Deci, Când, when her daughter was born, my daughter is 12. Ok. Is nu mai știu. 13. pe cum 13? Ok, so, When her daughter was born, my daughter was așa, 11. No, 12. 12. So, go again. When her daughter was born, my daughter was 12. Mai zi o dată, mai cu convingere. Acum am văzut ce n-am pus. N-am pus was și la my daughter. When his daughter was born, my daughter has one. When his daughter was born, when his daughter, when her daughter was born, my daughter was 12. Anna, does it make sense for you? Is it okay? Yes, Okay. yes, it's okay. Good. Try something else, Anna. When my son was born, my daughter was 2. Yes. Good. Something else, another idea, Anna. The difference between my son and my daughter is 2 years. Livia, cum mai alte idei pentru ideea asta? Exprimarea... The gap Da. between the Uh-huh. gap between her daughter and between her daughter and her son is 2 years. Yes. Okay, so 46 today. Yes. Yes. Good. Yesterday,
I watched to our first lesson, and I remarked two things. First is that I forgot almost everything. And the second thing is that I feel almost always the silent with and I want to not do that Mhm, because it's very mhm, noisy. mhm, mhm. Mm, That's why I'm very silent. Mhm. I Our thought lesson. I thought someone was sleeping. That's why you're so quiet. No, I try to focus Mm, on that to not mhm, mhm. say it Yes, if yes. I don't know a word. Mhm, mhm. Yes. We are working on that, Anna. Yes, yes. Yes, we are working on that. No worries. Better and better. Yes, yes. Mhm. Okay. So, Livia, where do you want to start today, please? Um, I try to see our recording, but Okay. Two. to watch to our recording. No. Again. So So I tried to watch our recording today, but I watched only a half, only Mhm, a half. mhm. I was also unhappy because I didn't remember the question um, with before now Mhm, with to have. mhm. But I think um, we work on this more in Yes, in the future. yes. Mhm, Um, I was focused on the structure with to be or to have or ing. It was the way um, I learn. I yes. learn, and I wanted to not do like this. Mhm, mhm. Yes. Uh, Mhm, and the answer is I want to try another question with that structure. mhm. And I want for me to be able to um, know when I had when I have to use it. Mhm, mhm. Yes. Um, I will try a structure if I want to tell you what I do, what I did today. Is okay to use before now. Mhm. It depends what you want to say. I want to say before now, um, I want to repeat I want to
to watch our recording Mhm. before now. I didn't know when is a past, a simple past, and when is a Mhm. Before now structure, yes. yes. Mhm. Okay. Okay. If you look at these Because little. because for me the past was since one moment also. The past was from one moment till now. Mhm. If you filter it through Romanian, that's correct, but in English it's not. And at the swimming lesson, I have a stop moment. Mhm. Not And uh, you don't know what to do. yes. I know. Okay. And If you, if you ask me to create a structure in Romanian for this example, I don't, Mhm. I can't do it. Mhm. Mhm. Okay, and if you look at the little words that we use with this form, do they help? Only with four Okay, because let's try. I uh, I try to learn how to swim for 10. Nu, da, că trebuie să-l și folosesc. Mhm. I have, nu mai știu, I have, nu știu, I have tried, I have tried to swim for 14 lesson. Mhm. Era și ăsta undeva. I have tried to learn how to swim for 14 lessons. Mhm. Only that. Mhm. With who? Mhm. Okay, and try with another one. Let's stay with the first sentence, Livia. It was correct, but my question is it true also? Până acum, da. Au fost 14 lecții. I've tried. It means you're done. You've stopped. No. Okay, so make it true. And maybe I will change the structure with the continuous. Do it. So, Um, I have been trying, I have been trying to learn how to swim for 14 lessons. yes, Okay. good. So my example wasn't good for before It was now. correct, but it was not what you wanted to say. Okay. Mhm. Try another one.
You choose some structure with ever. Yes, just say it. No. Uh-huh. So this one is for questions. This works only for questions. Well, actually not. No, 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 no. That's not true. No, no. It works for sentences as well, but often for questions. Have you been ever to Hungary? Okay. Almost right. Rearrange the words a little bit, Livia. Very well. So, Have you ever been to Hungary, very Anna? good. Yes, good. So, Anna, have you? Oh, yes, I was in, Mm-mm. yes, I had. Aha, mai întreabă o dată, Livia. Have you been? Have you ever been? Aha. Yes. Care a fost primul cuvânt, Ana? Have Ok, you deci, ever been? deci. Have. Yes, I have. Mhm. But I try to put it in the past. No, it's not in the past. It's not in English. Okay. Have you ever been? Yes, I have. Okay. Yes, I have in Hungary. No, no, no. Ta. Okay. Yes, I have. Yes. I want to try another one. Go. Um, have you, dar acum, have you, have you already been at the party for your birthday, Anna? Okay. So, Have you? Acolo e problema, că următorul nu știu care e verbul. Have you already had? Have you already had a party, Anna? mhm. Have you already had a party? Mhm. No, I don't Deci, have. secretul, scuză-mă, Ana, Oh. că te întreb. Secretul sunt ăstea, Livia. Cuvințelele astea mici. Și în niciun caz să o iei pe panta gândirii din română. Ăstea toate în română sunt la trecut. Deci nu ne duce nicăieri. Secretul sunt ăstea. Ori de câte ori vezi, ai ceva de aici, Da, dar invers e mai greu. Adică, ce face diferența? Eu aș întreba, ai avut deja, e ceva care ai avut deja o asta pețetă? ți-am zis. În niciun caz să o iei prin filtrul limbii române, unde toate situațiile astea sunt la trecut. Deci dacă începe așa, nu duce nicăieri. Deci ori de câte ori e deja, niciodată, vreodată, de 2 săptămâni, de nu știu ce, ești aici. La fel cum cu astea repetitive, tot timpul ești aici. Okay, so question again. Have you already had a party? Așa. Ok, ia să vedem, Ana, cum răspunzi. No? I don't have. Care a fost primul cuvânt?
Have you? Ok, deci cum îl pui? Yes. No. I. Ok. Când ai răspuns cu ăsta la întrebarea precedentă, cum ai fost? Yes, I have. Ok. Și acum pui la negativ. Cum faci? Yes, I know have. No, I no have. No. Haven't. Mhm, I haven't. mhm, mhm. When we start learning about this, How? Da? Mai întreabă o dată? Mai întreabă o dată? when we will start, Nu, nu, nu. When? when we, Nu. when will we start learning about this? Mhm, mhm. Mai leagă o dată întrebarea. When will we start learning about this? Mhm. Depinde de tine, Ana. Deci când simt că ești foarte stăpână pe ce am făcut până acum, Okay, fundația e solidă, ne mutăm. okay, ne mutăm. Okay, okay. Mhm, mhm. Livia, mai încerci una? Câteva? Sau câte simți? Câte vrei? Um, nu știu acum cu dis la care mă încurcă. Aha, dar ce pui după el? Punctele astea pentru ce sunt? În loc de ce? These days, Da, exact. Da, atunci nu mai e așa. Dacă e la this day, Nu, this day este today. Nu. this, this, this Monday, this Nu, nu. Ce poate să, în loc de day, ce mai poate fi aici? month, Așa, ăla e. Mhm. Altceva. year, Da, altceva. Înainte de month, o unitate mai mică de timp. a week. Week, da, toate astea. Mhm. Okay. Have you been with your bicycle this week, Mhm. Ana? Mhm. E prea din română. Forma e bună, dar înlocuiește verbul. Um, have you Aha, așa, așa. aia, dar dacă mi-aș Da, aminti este pe tiparul ăstuia. written. Have you Have you written written? Aha, your bicycle this week, Ana? bravo. Yes, I have. Mhm. Mhm. Um, how how many how many times have you ridden? How many times have you ridden Your, your bicycle? this. Două până la capăt. Hai. Ah, how many trebuie să fie neapărat this ca să se justifice că l-am folosit pe Da, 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 da. how many times um, have you ridden your bicycle this month, Ana? Month? Ai întrebat de week. Week, Ok. sorry. Mhm. How many times have you ridden your bicycle this week, Ana? Mhm.
I have Mhm. yes, this one have. But used like this. So, Oh, ah, mhm. Uite, ăsta cum îl legai? I'm I'm, ok? Pe ăsta cum îl legi? have been Doar have ăsta, bucățica asta. have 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 Aha. no. Doar pe ăsta, trage-l aici, în față. I've I've Ai. I've Mhm, I've mhm. uh, just a moment, please. Eu cred că te disturbă cineva. Da, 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 exact. Mhm, mhm. Și aceeași întrebare, Livia, dacă o pui cu aici, cum o să fie? Aceeași întrebare. Cu last, pardon. În loc de this week să fie last week. How many, how many, am uitat întrebarea. How many times Mhm. did you write, did you Era bine. ride? Did you ride? How many times did you ride your bicycle last week? How many Și times? vezi că, de fapt, sistemul lor are mai multă logică, că Da, pentru week, care e încă în curs, folosesc o formă de prezent. da. Mhm. Mi se pare mie departe. Păi este departe pentru că noi nu avem așa ceva în română. Trebuie să formezi, să creezi rețele neuronale. Mhm. Uite, atâta e și la not bucățica peste care nu pot să trec, să mă arunc ca să ajung cu mâinile la distanța asta. Atâta o bucățică, mama ei de bucățică. Așa și la aici. Mhm, mhm, mhm. Încet, încet. Tu îți dai seama câte bucățele din astea ai depășit tu aici, o să o depășești și pe asta. Cum mănânci un elefant, bucățică cu O bucățică. bucățică. Cine te disturbă, Ana? Cine nu te lasă în pace? Cred că băiețelul meu a pățit ceva, se ceartă cu tatălui și bineînțeles că e nervos și supărat pe ce nu l-a lăsat tatălui să facă și trântește și urlă și urlă de la etaj la parter să-l audă tata. Da, Da. Yes, this in English, please. da, da. O, Doamne, o, Doamne. Poate să Uh, urle și în olandeză și în engleză și în română la fel de tare și la fel. da, da, da. Vrei să luăm o pauză? Să te duci să vezi? Nu, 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 că i-am liniștit. I-am zis să se ducă să le rezolve treaba cu taică-su mai aproape. Evident, Așa. evident. Am și eu 2 zile pe săptămână în momentul meu și atunci, Mhm. da. Ok, hai să o recreăm pe asta, Livia. How many? Uh, how many times have you ridden your bicycle um, this week? Mhm. Ana. Mhm. I've been, Mm-mm. I've, Fără asta. okay, I've written the bicycle 2 times Mhm. this week. Mhm. Găsești pe aici un singur cuvânt pentru two times? Twice.
twice this week. Mhm. Twice this week. Mhm. Yes. Ok. Cum redai propoziția asta din perspectiva ta, Livia? Despre Uh, asta. Deci, this week, nu, lasă, păstrează ordinea cuvintelor. Deci, Anna has aha, și pune așa. mm, tot cu S ca la is? Anna's Mhm. Nu um, întâmplător, pe charturile astea absolut nimic nu este întâmplător. Forma asta este pusă la mijloc aici, pentru că este și pentru ăsta, și pentru ăsta. Mamă, ce frumos. Da. Ce tare. Mhm. Am zis că tare mi-e drag să știu tot ce înseamnă conexiunile din tabla aia. Da. Da, da, da. Este o Me muncă too. de zeci de ani în spatele acestor charturi. Au fost gândite la milimetru, nimic n-a scăpat. Dar măcar să știm să le aplicăm. Adică eu nu vreau să știu cum au fost gândite, ci să Mhm. pot să Da, da, da. aplic tot ce este să fac Mhm. conexiune așa. Deci am observat că totuși, doar mișcându-le, Nicoleta, la un moment dat, mintea primește niște mesaje pe care nu le vezi, nu? Dând tu chartul și arătându-ne niște poziții de acolo, eu simt că vin niște informații. Eu cred că sunt vizual și pe mine mă ajută să vină. Deci dacă mi-ai spus Da. aceste legături, acum când o să miști chartul și mi-arăți, eu zic că fur puțin. Mhm. Ok. Știi ca la scrisul ăla cu cifre în care vezi Da, ce. da, da, da. Adică Treiul simt că vezi. se face ceva conexiune acolo, știi? Da, Adică interesant. mie când îmi Da, gândesc, da. Am listat și eu asta, o am și eu listată chestia asta așa, știi? Și știu că pe aici, pe undeva, este la un moment dat cuvântul pe care l-aș putea folosi eu. Și crede-mă că nu-l găsești niciodată. L-am luat la rând, l-am luat, nu l-am găsit. Deci nu l-am găsit, l-am găsit altă dată când nu mai aveam nevoie de el. Dar când l-am Ah, căutat, nu l-am găsit. Știu că aha. este acolo, dar eu nu pot să-l găsesc. De asta zic că, ok, chestia vizuală ți se prinde și ție. Știi că e un cuvânt care ar putea să fie pe chartul respectiv, dar cred că Nicoleta a exersat destul bine, cred că ai și conexiunile cu ele și îți dai seama Aha. aranjamentul lor. Le-ai printat exact pe astea? Da, da, mă rog, nu, am făcut eu un print screen așa și nici nu se văd bine, Da, nu da, sunt sunt... exact astea pentru că Da, da, cea... da, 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 astea că pe astea mi le arăți tu tot Ok. timpul și am încercat și eu să fac propoziții uitându-mă cu ăsta în față. Așa cum facem noi și când mi le arăți sau când începi Word-ul și găsesc toate cuvintele, măcar astea esențiale și cu el în față încerc și eu să fac diverse propoziții noi cu cuvintele la îndemână, Da. uitându-mă și bazându-mă pe chestia vizuală pe care o predai tu și dar n-am reușit. Nu găsesc cuvintele, nu. Cred dar că nu trebuie să cuvintele, cred că culorile și altceva. Uite-te un pic. când mi le arăți tu și mi-arăți cuvântul și îmi zici, băi, asta cum se pronunță, câte culori vezi, știi? Îmi dau seama că nu l-am, că de-aia l-am listat și eu pe ăsta, știi? Că îmi dau seama că nu-l pronunț bine dacă văd mai multe culori. Dar nu Mhm. are nicio... Fii atentă, fii atentă. Uită-te de aici în jos. Doar Da. treci cu privirea și după aia treci pe următorul și vezi dacă observi ceva. Ce observi? M-am gândit și la asta că sunt puse în ordine alfabetică. Da. Deci ăstea, pentru nivelul ăsta la care lucrăm noi, sunt puse în ordine alfabetică tocmai ca să le găsești ușor. Ok. Deci n-ai cum să nu știi unde să te duci. Ok. Ok. Și astea alte din stânga, primul din stânga, este că Aici? primul, nu, în stânga mea, Adică aici ăsta? primul. I, Aici my, găsești ce him, fel de cuvinte sunt aici. din asta de legătură.
ar veni, de Uite-te, început de frază, uite-te mai atent. Ce fel de cuvinte sunt astea, de fapt? personale. I, you, he, da. Deci aici este tot, Ok. toate, Cred că și din cauza asta m-a indus în eroare, toate că... posibilitățile care stau pe prima poziție în Ok, engleză. ok. Astea sunt cuvintele cu care începi întotdeauna o propoziție. Ok. Și dedesubtul lui, tocmai ca să fie ușor, ce cuvinte sunt aici? La tine partea asta, Ana, încă nu e fixată. De asta nu trecem Ok, mai departe. ok. De asta nu trecem mai departe. Și după aceea încep verbele, care iară sunt în ordine alfabetică, de la A Mhm, până la W. ok. Astea toate sunt numai verbe, cele mai uzuale verbe. Um, Vreau să spun că charturile astea nu sunt instrumente de studiu individual. Adică Mhm. nu mi s-a întâmplat niciodată un cursant să facă ca tine să le ia și să încerce ea să facă propoziții. Am încercat mai multe variante, că eu știi cum e, cum încercăm și noi aici să facem o întrebare, știi? Hai să facem o Exact. întrebare Da. despre ce am făcut eu ieri, dar eu vreau să mă gândesc la acea întrebare, dacă totodată mai îmi vine să mai trag cu ochiul la, băi, cum să zice la cuvântul ăla și am încercat și cu asta, dar nu mi este, nu, nicio șansă. Este că nu sunt făcute pentru asta. Ce Nu trebuie sunt, să da. vezi tu în înregistrările noastre. Asta am început Am să fac arătat pe acum. charturi, numai în formula asta în care lucrați voi, cred că sute de întrebări. La ce trebuie tu să te uiți? Bă, ce face Nicoleta? Care-i traseul pe care îl urmează Nicoleta obsesiv, compulsiv, la fiecare întrebare? Mhm. Asta trebuie tu să vezi. Pentru că Da. este aceeași schemă de la care nu se abat niciodată orice întrebare ai vrea tu să faci. Mhm. Adică de aici, întotdeauna începem cu ceva de pe aici, un cuvânt de întrebare. Mhm. Și după aia mă duc automat aici. Ok. Seu este tot timpul What do you? Și tot timpul fac această schemă. Țac, țac, țac. Și după aia verb de aici. What do you want? Mhm. How long have you nu știu ce? When did you bla bla bla? Mhm. Asta e de fapt toată chestia. Da. Și nu trec Da, de asta ziceam că am început cu lecțiile de la început, Mhm. începuturile noastre le-am luat de la început să Nu știu mai dacă are repet rost, și să mai mă uit. în punctul în care ești tu acum, nu știu dacă are rost să pierzi timpul chiar cu alea de la început. Sincer, Ok. sincer. E foarte bine că te uiți pe ele, dar ele mai Mai, de... Da, că te... mai trec peste fragmente Da, sau da, peste chestii, adică... da. Și niciodată nu sar de aici, aici, ca în română. Mhm. What you, foaie verde. Mhm. Întotdeauna, what do you? What does he? Și așa mai departe. Și poate acum poți să răspunzi la întrebarea ce fel de cuvinte sunt pe chartul ăsta. Mhm. Sunt cuvinte de legătură, E de legătură trecut, care ajută la ce? La ce, ca Ana? să, prezent, trecut, Nu, nu. Ce sunt toate astea care încep? să formulez o întrebare. Exact, Ok. exact. Da. Sunt, în general, sunt și eu, ca Livia, cu memoria vizuală. Și Haideți să în vă jobul spun pe ceva. care îl fac, Asta e un mit care a făcut foarte mult rău în rândul celor uh, care au să învețe limbi străine. Fetelor, toți suntem vizuali, că ăsta este simțul nostru primar în lume. Văzul. Nu există vizual. vizual. Ok, Toți ok. suntem vizuali.
Dar da, și de asta informația vizuală se întipărește mai bine. Dar nu e că sunt eu vizual. Toți suntem. Da, Da, legăturile pe care trebuie să le da. facem între vizual și Asta, memorie. asta e, asta e. Și lucrurile pe care să le observăm, adulții își pierd capacitatea de a observa. Da, Deci eu am făcut de asta da. sute de ori traseul ăsta, de sute de ori. Dar se dezvoltă. Deci e o chestie pe care o putem îmbunătăți. Da. Capacitatea de a observa. Mhm. Mai greu la o anumită vârstă, dar nu e imposibil. Dezvoltă. Eu văd Da, adulți, da, da. da, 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 li da. se, li se Cu deschide antene. muncă și răbdare, cu siguranță, orice dorință se poate îndeplini. Da. Dar, Mhm. dacă n-am făcut-o și noi mai din timp cu cap, cu Uh, Zic ceva că la vârsta asta e vârsta, eu pe asta o consider mai bună. uh, Ok. floarea vârstei. Asta e de fapt floarea vârstei, cred eu. Pentru că aici, la punctul ăsta, între 40 și 50, se împletesc și suficientă energie încă, Mhm. și experiență, și maturitate, și așezare. Eu văd când am cursanți între 20 și 30, bă, nu pot sta așezați, ei cu Mhm. ei. Și văd Mhm. diferența când am cursanți între 30 și 40 și cei mai faini între după 40. Pentru că atunci, de fapt, se îmbină toate astea, calitățile astea mișto, pentru care ai lucrat toată viața să te îmbunătățești, să Mhm. te îmbunătățești. Iar Da, cred, eu vedeam la vârsta asta, nu știu cum face Livia, un not, un badminton, alte chestii, alte abilități să ți păi ăsta dezvolți. este workout-ul pentru creier. Ok. Ăsta e workout-ul pentru creier. Asta este adevărat, că pentru creier sau creierul nu trebuie lăsat niciodată Absolut. tot timpul trebuie antrenat cu orice. Da, da. Da, sunt de Am o acord. replică pentru asta. Sunt nenegociabile. Trebuie să învăț în permanență. Ceva e Da, nenegociabil. Mhm. ce bine spui, nenegociabil, corect. Da, da, da. Și Mhm. mai implementez că am mai pierdut și eu pe rând niște lucruri care erau nenegociabile. De exemplu, cititul în detrimentul telefonului. Și l-am trecut iară pe listă, l-am urcat așa în față. E nenegociabil. Așa că am vreo patru Mâncat. cărți după mine. Și, mă rog, am ajuns să citesc la patru cărți în același timp, ceea ce colega mea nu înțelege cum pot. Am zis, Mhm. "Mă, ce pot? Mhm. Doar ca să am peste tot și Da, dacă da. sunt într-un loc, citesc din aia. Câteodată sunt toate în același loc, nu contează. Le readun eu, da. Mhm. Am Mhm. pierdut-o, o pierdusem pe drum și era trist. Când mi-am dat seama, Da. Ne-a luat pe sus asta cu tehnologia. Știu, știu. Dar e ca a, cu orice. Atinge o curbă și după aia lumea se După trezește. aceea, Hai puțin, că totuși mi-a acaparat toată viața. Ce e asta? Ne da. am început asta, am început o carte care se numește Hoții de atenție. Și m-a durut așa că parcă băga cuțitul. Da, da. Chiar mă uitam și la copii că se joacă acum un joc pe Roblox, se numește Grow Garden. Dar mă uitam că ei în viața lor n-ar fi ascultat muzică simfonică. Și cum reușește prin joc și prin acești algoritmi să-i facă pe copii să asculte orice. Orice. Cine s-ar fi gândit că un copil tânăr ar asculta muzică simfonică? Rar vezi așa ceva. Cu acești algoritmi și cu modul ăsta de a te face să vrei lucruri, să-ți dorești lucruri, poate să te facă să-ți dorești orice. Mhm. Și încerc să-i îndrum, într-un fel, să nu ajungă în situația asta, dar sunt mai puternici decât noi, deocamdată, cu algoritmii de... Mhm. Da, Ok. Haideți să ne dezmorțim un pic ok. și continuăm.
Mhm. Propun să continuăm cu exersatul ăsta cu întrebările. Ana, dacă tot am deschis, Ok, cutia încearcă. Pandorei. Încearcă, dă-ți voie să exersezi, să încerci, cum a făcut Livia. Ok. Um, Voiam să încerc ceva nou. Mhm. Um, uh, when did you have last party? Mhm. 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 How when was the last time you had a party? When was the last time when you have a party? When was the last time you have a party? You had a party. Mhm. Ok. Mhm. Leagă bine întrebarea. When was the last time you had a party? Mhm. Reiau până ești tu mulțumită de tine. When was the last time you was a party? You had a party. You had a Mhm. party. Okay. When was the last time you had a party? Good. Okay. When was the last time you had a party? When was the last time when you had a party? Ai băgat ceva în plus. When was the last time you had a party? Good. The last time I had a party was on the 23 August when we were to nu știu cum se zice, one year anniversary, uh, anniversary, nu, a unui copilaj, dar nu știu cum să-l pun. 1 year anniversary, a child, a child 1 year anniversary. Mhm. Îmi lipsește ceva la asta. The child, nu e, a unui copil. A little child, Îmi lipsește ceva la asta. child's one, uh, uh,
child's 1 year anniversary. To a Yes, child's 1 year anniversary. very good. Mhm. Last time I was to a child's 1 year anniversary. Yes. And Ioana, when was the last time you had to a party? You? You was to a party. You had a party. Yes. Mhm. My last time when I had a party was when my daughter's birthday. When was my daughter's birthday? Mhm. Ok. Deci am zis că traseul ăsta, 1, 2 și ceva de aici, e de întrebare. Ok. Deci cum formulezi? Tu, la tine a fost întrebare? No. Nu. Deci, when, When uh, atunci fără when. ba da, Nu? nu. Trebuie să pui when. Păi, adică să fac întrebarea when. Păi nu, nu. Să pui în ce ai vrut tu să Ok. spui. When Când a fost ziua lui Fina. when was my daughter's birthday? Așa ai zis și prima dată. Asta e de When întrebare, când întrebi. when my birthday my Mai birthday my birthday my birthday's my daughter when my daughter's birthday was. exact. Mhm. Mhm. Ok. So go again. The last birthday that I have, no, the last party I was, nici nu mai știu ce am vrut să zic. Mhm. The last party I had um, the last party I had was when my daughter's birthday was. Yes. Good. Mhm. Mai la o dată să o fixez mai bine. The last party I had was when my birthday's daughter was. The last party I had when my Mm, the last party I had was when my daughter's birthday was. mhm. Mhm. Okay. Mhm. Are sens pentru tine, Ana? Da. Bun. Alta.
What do you eat in this evening? What Mhm. Mhm. Um, do you want to eat Așa, așa. in Mhm. this in Mhm. this Ok. evening? Câte cuvinte iar numărele latine? What do you want? Numărele pe degete, da? Pe degetele tale. Yes. What do you want to eat in this evening? Cât ai? Ridică degetele. No. Eu am atâtea. What do you want to eat in Asta e eat. eat? Și la mine la fel. This evening. Așa. Da. Mhm. Mhm. Puneam un in. What do you want to eat this evening? What do you want to eat this evening? I want to try apple pie because on Monday evening I can sleep. I couldn't sleep, and I do apple, and I made an apple pie. Ok. And I didn't try it Aha, aha. Unde e asta, Livia? yet, and E. uh, Așa, hai să-l adăugăm și pe ăsta. Uite că a venit și I ăsta. And I haven't I haven't tried it tried it yet. yet. Mhm. E ok. Și cu negația. I haven't. Good. Mhm. Ok, so go again. This Ana, întrebarea din nou. What do you want to eat this evening? Good. I want to eat a piece of apple pie because on Monday I couldn't sleep. On Monday evening I couldn't sleep, and I made an apple pie. This evening I no I want to try because I haven't um tried it yet. Mhm. Good. Ești tot mai aproape. Mhm. And I eat real food already. I ate am vrut să spun că am mâncat mâncare, ca un copil cu minte ce sunt, am mâncat mâncarea gătită. I ate, Adică Cina, în Cina. Mhm. ate Mm. dinner Mm-mm. already. Unde e already? E pe acolo pe undeva, că de-aia l-am pus. E tot acolo. E tot acolo. Deci, I, I already pune-l have, așa. I have already, Pune-l așa. I've already eaten, Ce verb foloseam la ăsta? Breakfast, lunch, dinner. have had, Da. I've already had dinner. Yes. Good. And Joanna, what do you want to eat for dinner? I want to eat couscous with
mushroom and gorgonzola sauce. Mhm, mhm. În engleză nu e cu ș, e cu s, e couscous. Couscous Mhm, and gorgonzola sauce. mhm. Yes. Uh, can I ask you if you don't eat meat? Uh, Mai întreabă o dată, mai întreabă o dată? I want to ask you Mhm. if you da, știu că nu e de regulă. If you, nu? La asta trebuie să mă gândesc. Bine, a fost bine. If you Da, întreabă direct. um, you don't eat, nu, don't you eat meat? Mhm. Am pun asta mereu pentru că aș vrea să fie formula politicoasă, nu să te întreb pur și simplu, du Ok. mănânci carne? Atunci începe aici. May I ask you, you don't eat? După aceea pot să-l pun direct? Dacă May pun I ask, nu, nu, may I ask you if you don't eat meat, may I ask you if you don't eat meat? Exact. I eat meat, but not today Yes. Not tonight, not this evening. yes Yes. because my husband decided to cook that. My husband. My husband decides decided decided to cook that. Mhm. Mhm. Yes. Încă o întrebare, Ana. How many months, how many weeks do you think? Hmm. How many weeks do you think we have until we see each other? Mm, mai adaugă ceva We la sfârșit. until we we will see each other. Mhm. Nu sunt sigură că ăsta e potrivit. Sau Mhm. Poți să-mi spui în română la ce te-ai gândit? Câte săptămâni crezi că sunt până o să ne vedem? Aha. How many weeks? Yes, weeks. Să ne vedem fizic, adică să vii tu în București. Da, că eu vin în România în octombrie și a zis o sun să ne vedem fizic. Noi deja am povestit aici. Ce crezi că noi creăm doar întrebări așa, doar de dragul, dar nu știu. E Ba, foarte bine, da, nu, noi nu învățăm și engleză. aici e pe bune, nu e nimic doar de dragul. Exact, Ah, glumesc, glumesc. Hai să vedem. Wow, asta e foarte interesantă. Hai să vedem cum o punem. Livia, ai vreo idee? So, how many weeks? Do you think? Takes, Nu. take Nu merge it, cu weeks. nu? Aș începe de fapt cu ăsta. Deci, Ana. In how, okay. In how many weeks do you think we see each other? Mhm. Și văzutul când? E în prezent sau în viitor? We will see each other. Așa, da. Mhm. În loc de see each other, care e a întâlni? Până ne întâlnim. Go out.
Băi, vezi că deja o scos la întâlnire din aia cu go out. A întâlni, a se Nu, întâlni. nu, nu. Întâlnire, că aveți întâlniri toată ziua, pe Zoom, pe ce aveți voi întâlniri. Meet. Așa, de la Meet. Ok, deci, In how many weeks do you think we will meet? Meet, atât. Mhm, mhm. Mai zi o dată, să o simți că ai dus-o Okay. pe... In how many weeks do you think we will meet? I think we will meet in 5 weeks. And with this occasion, uh, I want to ask Nicoleta if she wants to meet with us. Mhm. It will be a great pleasure for me. Thank you. A great pleasure to meet in person. Yes, absolutely. Mhm, mhm, For us too. mhm. Yes. Yes, absolutely. Are you coming alone, Anna? With my children. With your children as well. Only with my children. Aha, okay. Okay, good, good, good. Okay. Ana, aș zice să faci întrebări. Okay. Test până data viitoare, întrebări, întrebări, întrebări. Mi s-a defocalizat și camera de atâta seriozitate. Hai, revino-ți, că vreau să văd pe Ana. Haide. Facem bau. Nu vrea niciun fel. Gata, Aha, e ca vrut. așa. Acum, acum cred că, da, poți să ții charturile la îndemână și să faci doar schema. Acum că mi-ai explicat și cum este schema, cred că aș putea să mă uit, să-mi arunc doar așa Exact. ceva, doar să creez întrebări, pur și simplu Da. să mi le să leg. Da. Da. La asta cu întrebări, toată Da. treaba stă aici. Pentru că trecutul se Înțeleg. formează aici, prezentul se formează aici, toate se formează de fapt aici. Ok. Și asta să-ți devină tot mai fără efort. Mhm. Bă, spun ceva la trecut, pac, automat mă duc aici. Da. Ceva la prezent, pac, automat mă duc aici sau aici în funcție de ce am aici. Super. Da. Până Și data viitoare exersez doar asta, întrebări și răspunsuri, prezent și trecut. fii atentă, exersează și pune-mi-le repede. Când îți vine una în minte și crezi că Ok. ești creat-o, Ok. pune-o pe WhatsApp. Ok. Dacă depășim etapa asta, putem să notăm mai departe. Ok. Mhm. Ca să nu mă pierd în detalii, Da. îmi prinde bine să exersez pe ce nu sunt ok. Știi Da, că da, da, de da. obicei te duci, păi stai puțin că vreau să mai învăț și asta și cuvinte și că nu știam cum să zici ăla și că deja încep la fraze întregi și să... Nu e asta. Nu, dar exact acest, da. Da, da, Ok, bucățica asta. Bucățica asta. bucățica asta până data viitoare, full o să fie. Ok, good, good, good. Mhm. Cum era aia cu bicicleta, Livia? What time? Nu. Deci nu întreb la ce oră, întreb de câte ori. How many times? How many times have you read? Iar nu știu scris. Have you Mhm. ride, nu ride, ci ride. Have you ridden your bicycle last week? Cum last? Nu last, this week. This week, așa. This week. Că cu last o stricam de tot. Mhm, mhm, This week. mhm. Thank you very much. Thank you. Thank you Enjoy too. your apple pie, Livia. Happy birthday again, Anna. Enjoy Thank your you very much.
and see you next time. See you. Bye. Have a nice day. Bye. Bye bye.